Ceea ce este spectacos sunt și acele scări, dacă le vedeți, care fac accesul către peșteră. Te bucuri așa să vezi atâtea suflete aici adunate. E unul dintre cele mai vizitate temple hindu în afara Indiei. Bună dimineața, oameni buni și frumoși! Iată, ne ajungi la Batu Cave. Uitați acolo ce se arată în zare. E foarte dimineață, e undeva 7:30. Noi ne-am început ziua pe la 6 și am venit de la prima oră aici, deși plouă, pentru că noi credem în șansa noastră de a putea prinde niște momente în care nu o să mai plouă. Cerul arată destul de grayscale, aș putea spune. Pe acolo poate sunt niște șanse de a deveni mai senin. Și o să vă arăt ceva foarte frumos, o să întorc camera pentru că fața oricum nu prea mă ajută în această dimineață. Ia uitați ce frumoasă zeitate avem aici, ce statuie. Murugan este zeul războiului. Și ceea ce este fascinant la această peșteră, care este situată aproximativ la vreo 20 de minute maxim dacă e trafic, pentru că am văzut și noi cam ce înseamnă traficul pe aici, pe la periferie, de centrul orașului. Și ceea ce este spectacos sunt și acele scări, dacă le vedeți, care fac accesul către peșteră. Uitați-le ce frumoase sunt, acea zonă colorată, da, din stânga statuii. O zonă foarte frumoasă și unde sperăm că dacă va sta ploaia, poate tragem și ceva cadre cu aparatul zburător numit dronă. Aici avem și o tonă de porumbei. Hai, mă filmez când fug în ei? Nu! Anyway, uite ce frumos e și cadrul ăsta așa aici. Câtă culoare. Foarte frumos. Și avantajul de a veni la această oră este că nu prea sunt prea mulți oameni. Templul este unul hindus și văd mai mulți oameni din această credință aici. Da, și cam asta e. Ne-am început ziua, zic eu, frumos. Uite, omul își instalează acolo standul să facă vânzare astăzi. Domnul are aici plăcerea lui de dimineață de a da mâncărică la zburătoare. Ia uitați-le câte s-au adunat. Este un moment în care efectiv te bucuri așa să vezi atâtea suflete aici adunate, să mănânce practic din ce zboară din mâna acestui domn. Și chiar e un început de zi foarte, foarte frumos așa. Te încarcă. Simți aici energia și starea locului. Am reușit să tragem niște cadre cu drona, ceva senzațional. Și acum am coborât pentru că e de reținut că aici toaleta este departe. Undeva pe acolo, după parcare, undeva foarte, foarte departe. Eram aproape sus și am întrebat dacă... Asta e informația așa backstage de zis, ca să o aveți în vedere. Foarte frumos, foarte frumos, încă n-am intrat. Dar vom reuși. Ia uitați câte maimuțele sunt. Uitați-le ce voinice sunt. Ce scările alea. Sunt super funny. Și la fel de bine, ia uitați-le și aici cum sălășluiesc. După asta cum stă așa, se uită în zare. Ia mă, ce se întâmplă astăzi prin oraș? La fel și astea, ia uitați-le cum se adună. Noi de aceea am avut și unele provocări, pentru că fiind atât de multe maimuțele în jurul nostru, nu știam exact cum reacționează la dronă, la zumzăit, la chestii și sunt destul de imprevizibile. Dar, Doamne ajută că totul a ieșit bine, am așteptat până când
a venit cineva de a dat mâncărică, că el și acum de-aia fum acolo, cred că tot aud chestii ce se întâmplă. Și am reușit să ne mișcăm bine, ia uite-ți. O grămadă, peste tot, peste tot. Și mai ales, totuși trebuie să le respectăm, dar să și înțelegem că sunt animale sălbatice și sunt imprevizibile. Dar până una alta, sunt acum 3 care sunt acolo la taină. Mai avem puțin și am ajuns. O, ce frumos e cadrul ăsta aici. Și acolo este intrarea în peșteră. Super frumos. Paznicii templului. Simpatice sunt, dar trebuie să aveți grijă, asta e clar. Experiența până în acest moment este foarte frumoasă pentru că parcă simți un pic de India aici, deși noi nu am fost până acum, am fost în Sri Lanka, însă sunt aceste statui, sunt bețișoare parfumate, sunt o grămadă de oameni care vin aici să venereze această peșteră, care am înțeles că are peste 400 de milioane de ani vechime și ia zice un pic de muzică pe fundul așa în ea. Așa că se aude prea bine, dar în orice caz este foarte frumos până acum. Am reușit totuși să găsim totuși un cocoș aici care își face veacul, arată tot un pic startul cu cântatul de dimineață, dar compensează acum, își revine. Hai să vedem ce descoperim aici în interiorul peșterii. O peștere cu un perete destul de înalt, așa că se vede prea bine până sus, dar e ceva înălțime, cred că peste 100 de metri. Statui hinduse peste tot. Nu o să intru prea mult în detalii pentru că nu cunosc foarte bine semnificația statuilor, însă e frumos așa cum sunt puse peste tot în această peșteră. Ia să vedem pe cocoșul ăsta, uitați ce frumos e din ăsta altoit. Mi-e plac cocoșii tare mult, nu știu, am copilărit cu ei. Uitați ce dorul fain. Hai da, zici ceva? Ce spenele pe ele, zici că e proaspăt spălat? Fain. Din câte se vede, ei au, din ce am mai văzut și în Sri Lanka, păunul ca pasăre a purității, a frumuseții, reprezentată în multe temple. Și ia uitați ce frumos arată aici. Nu care se rog, e o imagine așa foarte poetică. Sper că nu stă doar pe telefon. Eu speram că într-un moment de venerație. Anyway, deci vedeți ce frumos arată. Templul este peste tot înfrumusețat cu păuni, cu maimuțele care sunt într-o foarte mare desfășurare și acești cocoși care cântă de zor. Ce e un pic deranjant într-adevăr este toți la intrare și așa sunt gunoaiele astea foarte vizibile, dar n-avem ce face. Iar acolo este o familie de maimuțe adunate și ele la micul dejun. Și aici este templul din zona lui finală, ca să numim așa. Foarte frumos aici. Și peretele ăsta, uitați-vă ce mișto e. Peștera ascunde mai multe unghiuri interesante, acum ne pregăteam să ieșim și straturile sunt multe și frumoase. Cert este că e un loc pe care noi îl recomandăm ca fiind de vizitat, mai ales că e foarte aproape de oraș, mai ales că este fără taxe, deci practic vă costă doar drumul până aici. Ne uitam acum pe pereți și vedeam forma asta foarte interesantă, deci că asta e un cap, acolo zici că sunt niște ligamente așa ale gâtului, coboară. Pe acolo e mâna, cotul, umărul, deci că ăsta așa rezemat, un gigant
cu fața sau cu spatele, în funcție de cum vi-l imaginați. În funcție de preferințe, exact. Merge și. Pentru că acolo sus poate fi și ca un fel de cap care e întors și asta e coloana. Ce se vede aici. Ce părere aveți? Abuzați în secțiunea comentarii dacă aveți imaginație ce vedeți aici. Aici, în templu, este o întrepriză. Nu cred că servește nimeni. Dar uitați-vă câte bețe au de aici, zici că e incendiu, dar știți ce miros frumos? Nu? Muzică. Am intrat, ce frumos miroase. Muzică. Deci, efectiv, îți vine să te bagi în frumos. Știți cât de frumos poate să miroasă? Și cu muzica asta pe fundal e... Hai, e suficient. Exact, așa zic oamenii și Lanka, da. Dau din cap așa oblic. Frumos. Ce mi-ai citit tu pe Wikipedia? Zi ce la cadru. Am citit că ăsta aici e unul dintre cele mai vizitate temple hindu în afara Indiei. Da. E un loc foarte important. Deci ne bucurăm că am avut această ocazie de a vedea acest templu hindu cu atât de multă importanță. Este ora 10, soarele s-a ridicat, nădușim deja. Secretul ăsta e, veniți de vreme, pe sus pe acolo deja uitați câtă lume este. Adică... Acum arătau scările când am venit noi, deci efectiv nu era niciun om. Exact, asta e norocul de a veni de vreme. Nu e nădușeala asta, nici maimuțele nu erau prea agresive, acum au început să se întărâte. Trăgeau de apa turiștilor, apropo apa, eu așa o țin. Stai să arăt cum arăți tu. Unde ai ascuns apa, Alex? Nu știu, dar maimuțele se pare că n-au remarcat-o. Da, și asta dar unde e? Arată că nu înțeleg. Aici? Hop. Vai, dar nici nu... Ce se vedea? Vi se pare că se vede că a ascuns apa acolo? Maimuțele au remarcat-o, n-au remarcat-o. Deci, după cum spuneam, e plin, bine, încă e umbră, dar nu mai e lumina aia bună de făcut poze, deja soarele acolo, drona nu mai putea să tragă așa frumos. Cert este că acum ai devenit, adică de dimineață, acum nu acum ai de plecat. Acum ai de plecat. Noi ne-am încheiat aici vizita, a fost super frumos, mulțumim frumos, țară minunată, Malaysia, că ne-ai arătat asemenea frumuseți. Să vedem cum arată strada pe Taling Street, respectiv o stradă de shopping de aici, în frumosul Kuala Lumpur. O stradă pe care am decis să venim, să vedem cam ce se poate găsi din punct de vedere al materialelor, al lucrurilor pe care le poți cumpăra de aici. Ca un fel de bazar, așa, cu Adidas, cu ochelari, cu borsete, cu genți. Poți să cumperi și mie un Christian Dior, te rog. Aici e locul în care să-ți cumpăr și un Christian Dior. E momentul acela, nu pot să cred cât am așteptat prima mea geantă Dior. Erai fiartă, nu? Ia uite. Alese. Eu zic să nu iei una, poți să iei două, că poate ți are capsula, una să ai de rezervă. Ia uite, poți să-ți iei Adidas din ăștia cum de fițe, nu sandalele astea ca ale mele, propădite. Rolex, uite, dacă vrei poți să-ți iei. Aici este locul, thank you. Aici este locul în care visele devin realitate, Yasmin. Visele îți devin realitate. Ia uite aici, brățări de la Cartier. Pantaloni ăștia de palmier cu elefanți, de toate. Deci așa, la prima vedere, din ce am putut să remarcăm pe aici, sunt multe făcături, că și vorba aceea, transportul până în China este destul de ieftin și na, mai vedem. Dar sunt multe fake-uri din astea, să vedem dacă e efectiv ceva interesant, pentru că per total până acum mai nimic. Eu căutam niște cămăși din astea mai înflorate. Ia uite aici, Yasmin. La câte? O fată și un trolere. Da, am văzut, da. Deci poți să-ți iei trolere la 100... La... Cât e asta? Vreo 150 de lei. E bine? Arată mișto, dar cred că la prima... La primul contact cu solul s-au făcut... Constituții mai nes cum crapa asta de ce Thank you. Buy one, video one. Ia uite, deci cred că e unul și îți mai dă unul și gratuit. Dacă negociezi, cred că ne dă 3. Știe că n-ai ce să faci, cred că nu-i Vedeți ce satisfying cum face domnul ăsta de mult. Da, la primul contact cu solul, sigur, erau ca o ceașcă, ca un cristal, se făceau fărâme.
Aici avem și jackfruit. Jackfruit curățat. Hai, ia să te văd. Ce mai găsim pe aici? Castane, ia uite. Castane prăjite. Deci așa arată un bazar din Kuala Lumpur. Pe ne-am apucat pofta când am văzut castanele, ceasuri de toate felurile. Dar e o amestecătură de oameni de prin India cu oameni de prin China. Foarte multe tipologii de oameni pe aici, prin Malaysia. Noi de multe ori devenim confuz pentru că pare așa că e un amestec de oameni din toate colțurile pământului. Se pare că strada are și un final. Nu prea am mai filmat pentru că lucrurile se cam repetau. Evident că nu prea am găsit nimic să ne cumpărăm, pentru că v-am spus, sunt foarte multe haine de brand de acestea fake și nu e stilul nostru. Însă, sper total se pot găsi și alte lucruri mai normale, dar cam rar, adică sunt multe din astea, v-am spus, făcăturici. La ieșirea din această stradă este această clădire care are efectiv o formă spectaculoasă. Eu am văzut-o și ieri din mai multe unghiuri. Bine, de aici nu prea se vede, dar sus are și o țepușă. Cred că a fost pe principiu, nu e cea mai înaltă clădire din oraș și mai tragem o țepușă de asta, care nu prea nici de telecomunicații, nici de nimic. Dar sigur îi adaugă niște metri în înălțime. O clădire foarte frumoasă și am văzut mai multe clădiri aici așa ondulate. Pentru că ai senzații. Da, ai senzații. Curves, exact, e o clădire cu forme, aș putea spune. Exact. Da. Sexy. Exact, și uite liniile astea, vezi cum se întrepătrund, așa. Foarte mișto arhitectura. Foarte tare. E o spălărie. Ce frumoase sunt și aceste picturi de pe pereți, uitați-le cât de sugestive sunt. Iar aici ajungem imediat la Central Market, ce se vede acolo în zare. O clădire unde sperăm că vom găsi lucruri interesante, așa, locale. Da, deci acest Central Market este la vreo 5 minute distanță față de cealaltă zonă de shopping. Dar eu în continuare permiteți-mi să fiu uimit în primul rând de curățenie. Deci foarte rar vezi gunoaie pe jos. Le efectiv stai să le cauți. În al doilea rând, nu sunt oameni. Am găsit 3 gunoaie în parcare. Când zici tu ceva, știi, faci tu, nu prea sunt scutere pe aici, se aude spre Da, mă, uite, ăștia sunt unii care au mâncat și au lăsat aici, ok. Deci am să menționat. Exact, să apar la noi în filmare. În al doilea rând, e foarte liber. Deci, uite-te, suntem aici, da? Ai grijă. Pare ca fiind închis acest Da, market. eu cred că e închis, sincer. Pentru că e foarte liber. Uitați-vă câte locuri de parcare. Central Market, 1883. Are ce pătrați, Zona? 88. A, 88, nu se vedea după stâlp. Eu am fost mai generos, 83. De fapt, în 88. Hai să vedem cum arată. Da, aici pare mai dechisită treaba, adică... Ai văzut? Ți-am citit gândurile. Sunt magazine și... Sunt magazine, da, și pe jos și pe sus. Nu sunt toate deschise, într-adevăr. Ia uite, modele din acestea cu... pentru colecționari, cu războiul stelelor. Diverse animăluțe împăiate. Interesting souvenirs. Da, frumos până aici, frumos. Nu pot să cred ce frumusețe. Foarte frumos. Eu am crezut aici că sunt și de mâncare când am văzut aici scorpioni. Imediat ți-a făcut poftă. Îmi ploua în gură. Uite cum arată liliacul ăsta. Rip. Da, vezi ce interesant e, ce micuț. Multe lucruri de artizanat. Și par destul de muncite. Adică, vezi, nu prea sunt din astea de masă. Aici, cu uleiuri esențiale. Foarte frumos. O grămadă de statui, de lucrări făcute din lemn, din bronz. Aici țesături. Ia uitați-vă, doamnelor și domnișoarelor, ce de țesături aici, ce de materiale. Nu seamănă un magazin cu altul. Uite și florile astea de lotus, ce frumoase sunt. Ne amintește de doamna din Thailanda, care era tot despre să cumpărăm cu gaz să ne trimită. Da, adică, mă rog, își dorea tare mult să vândă. Nu acuzăm. Genți.
din fel și fel de împletituri. Ai ce găsi pe aici dacă vii pe shopping, sincer. Happy Gems. Uite, o grămadă de chestii pe pietre, pe cristale. Hai de capul meu că te găsești pe aici. Dar multe vezi pe energie. Adică pe stare, pe vibrație. Perle, bijuri și de lumini. Este o bucurie pentru ochi ce se întâmplă aici. Frumoasă lampa asta. Da. De exemplu, lampa asta e 2000 și ceva de lei. Toată? Toată lampa asta. Nu, 690. Da, dacă îți găsești doar o bucată, mie îmi place, adică poți să iei două, de exemplu, să le trăim lângă pat. La fel de repede cum am intrat, am și ieșit. Central Market e un loc frumos în care o să găsiți totuși produse mai calitative, mai ok. Deci dacă aveți chef de o rundă de shopping, dacă aveți chef să cumpărați niște suveniruri, da, chestii care cu siguranță sunt la prețuri mult mai bune aici, nu le luați din centru, veniți la Central Market. Și dacă sunteți curioși, o să mergem acum în Chinatown, să vedem și acolo cum arată treaba. Undeva la vreo 3 minute distanță de Central Market va fi și Chinatown. În fața aici s-au adunat și copiii cu școala, cred că e și Ghiriga aici. Sunt într-un moment așa cu clasa, văd, dar toți sunt foarte cuminți, disciplinați acolo, s-au pus la poză, sunt funny. Ne-am dat seama pe parcurs că Chinatown este una și aceeași cu Petaling Street, pe care am fost mai devreme. Și suntem dezamăgiți că, adică noi acum mergem, ce facem acum? Unde mergem? Să mâncăm Unde? la restaurant arabez la care am fost seara. Hai să mai căutăm. Bine, încheiem aici transmisiunea, deci nu mai e Chinatown, căci că e același. Adică eu am dat pe Maps și am ajuns fix unde era mai devreme. Salutare, oameni buni și frumoși! Astăzi am decis să venim la grădina botanică din Kuala Lumpur pentru că am citit că este una din top 10 attractions, așa că să vedem ce se întâmplă aici. Vă salut cu bucurie, Alex alături de Yasmin în frumoasa și minunată aventură Un an cu un ghiozdan. Până acum drumul ne este presărat aproape peste tot, cu tot felul de mirezme. Miroase foarte, foarte frumos ce putem să remarcăm până acum aici. Și la fel de bine ne place tare mult cum aici e o grămadă de verdeață, după cum vedeți, flori, da, plante, păsări care cântă și așa mai departe. Iar în zare se vede acel zgârie nor impunător cu țepușa așa în sus. Hai să se vadă mai bine țepușa. Este foarte, foarte interesantă variația asta, variația dintre natură și peisajul urban. Zici că e un telefon cu antenă aia veche, cam așa arată clădirea. Cât de frumoase sunt și aceste plante. Tu ai mai văzut, Yasmin, genul ăsta de plantă? Da, seamănă cu planta aia, îmi place mie. Da, numai că pe o altă variație. Și planta asta tip evantai, chiar arată foarte bine totul aici. Interesant e că nu am plătit nici taxă de intrare și sunt și locuri de joacă pentru copii mai în zare. Iar acum intrăm într-o zonă mai mlăștinoasă, așa pare, în care vom vedea... Și că planta asta se numește Traveler's Palm. Vezi, deci asta e aia care îmi place mie. Uite și cum că planta asta a fost denumită planta palma călătorului, pentru că, uite, în chestiile astea rămâne apă care poate fi bună de băut în caz de urgență. Deci cum zice, rămâne apa de la ploaie. Deci uite cum e exemplificat aici. Pentru că ține apa de ploaie. Da, uite cum e acolo, vezi? Deci e prietena călătorului. Prietena călătorului. Ia uite ce interesant. Am aflat despre prietena călătorului. Și zice că aparține bananei, adică e din aceeași familie cu planta de banană. Aha, de uite cum arată evantaiul ăsta deasupra noastră, fabulos. Traveler's Palm. Ce tare, da, foarte mișto. Moschee, dar este o moschee National Moschee, deci este ceva mai special. Dacă tot am ajuns la gară, ne-am decis să cumpărăm și bilete, o experiență mai puțin plăcută. Atracțiile principale ale orașului Kuala Lumpur este să vezi
Apusul de pe un scârie noi. Ia să vedem aici cum arată treaba. Mamă, am ajuns aici și e plin, nu sunt locuri. Iasmin are pofte și și-a luat un durian. Și hai să vedem ce gust are, că sunt foarte curios deja.